Bună, eu sunt Armando, împreună cu Alex vă vom prezenta un server de Team Deathmatch. După cum vedeți, urăsc harta, deci o să mă sinucid pentru că nu-mi place harta. Clar. S-a căzut grenada de pe hartă. După cum vedeți, sunt bun de rup. Acum cade pe hartă, ciudat. Eu cade pe hartă, deci am minus 100 HP și încă trăiesc. Eu sunt în Grove Street, tu unde ești? Alexo? Tu unde ești? Clar. Ăsta a fost un bug la hartă. Și mai... După cum vedeți, ceea ce vă rog este să intrați pe channel-ul meu, să mai dați câteva like-uri și la celelalte videouri. Celelalte nu merg și prea bine în cauza setărilor. Da. Cam așa joc eu. Știu harta asta. Tu știi? E din Project Blackout. Mă bună de campat pentru tine. Aleu. Da, căcat. Te-am lăsat. Te-am lăsat. Da, bine, dădeai la zombie pentru că erau boți. Deci, pe boți oricine-i face. Te-am lăsat, nu că m-ai bătut. Ce? What the fuck? Opa. Jucăm CS acum. Bă, dar mie nu mi-au dat armele. Gata, mi le-au dat. Ce lag am pe hartă. Deci se mișcă în reluare. Căcat! Lagul vieții! Am lag, omoară-mă, că n-am ce să fac. De când te piși sânge? De când te pișai sânge? De data aia am avut, de data asta am avut lag pe harta aia. Am mai intrat și eu cu voi.
De-aia. De-aia. Zice și voi Ziceți ceva. și voi ceva. Ne-a săturat să vorbim Să numai noi. vorbim numai noi. Ce mai faceți? Ce mai faceți? Ah. Ah. De Aztec. De Aztec. 3, 2, 1. Da. Și omorâm pe sora mea de 5 ani. Mea de 5 ani. Îți dai seama. Îți dai seama. Ajungeți mi mă omoră, deci nu-i dimirare. Deci nu-i dimirare. Da. Da. Dar eram blocat. Dar eram blocat. Să strâșnească sângele din cur. Sângele din cur. Dați-i că mai bătut. Da. Da. Bine, cam acesta este serverul. O să revenim și cu alte episoade. Cu alte episoade. Vă salut!